Cel mai amplu festival de artă animației Puppets Occupy Street va aduce în centrul istoric și în cartierele din Bănie peste 200 de evenimente, reprezentații, ateliere, dar și numeroși artiști de peste hotare. Pe parcursul celor 8 zile de festival, Craiova va găzdui 12 trupe și artiști din 11 țări care vor transforma orașul într-o imensă scenă. Este un număr impresionant de evenimente, sunt 221 de evenimente anul acesta, între 25 august și 1 septembrie. Străzile, parcurile, scoarurile, grădinile Craiovei sunt invadate și ocupate de păpuși. Zona centrală, principalele cartiere, centrul multifuncțional, parcul Nicolae Romanescu și grădina botanică sunt câteva dintre locurile în care publicul se va întâlni cu artiștii invitați. Craiovenii se vor bucura nu numai de reprezentații teatrale și animație stradală, ci și de expoziții de scenografie, ateliere de creație, proiecții de filme de animație, dar și concerte, plus o mulțime de surprize, precum și show-uri cu foc. V-am pregătit foarte multe surprize, de la spectacole cu foc, de spectacole cu păpuși și marionete, până la concerte. Așa că nu ratați, vă așteptăm din 25 august până pe 1 septembrie să vă distrați alături de noi. E o mare onoare când mă aflu aici. Craiova începe să devină un pol, părerea mea, al păpușăriei românești, prin acest fenomen. Puppets Occupy Street. E un foc așa care ne arde, un foc creativ și foarte important pentru păpușăria românească. Festivalul va găzdui și o serie de ateliere de creație pentru toate vârstele. În cadrul acestora se va desfășura și campania Asociației Vasiliada Gesturile mici fac oamenii mari, prin care craiovenii sunt invitați să ajute copiii sărmani. În cadrul campaniei noastre venim în sprijinul copiilor care învață bine, care provin din medii defavorizate și încercăm să-i ajutăm cu rechizite. Deschiderea oficială a festivalului va avea loc joi de la ora 21 cu parada Puppets Parade pe traseul McDonald's Piața Mihai Viteazul. O altă paradă a păpușilor gigantice și carelor alegorice va anunța închiderea oficială pe 1 septembrie.